Vă salut! Bine ați venit pe canalul meu de YouTube. Numele este Vladimir și astăzi vreau să vă vorbesc despre această sculă, care este o freză de la Parkside Performance, modelul fără perii, brushless, PFBSA 12A1, adică primul model din această serie. Vorbim de o trusă completă, care are cam toate accesoriile de care poți să ai nevoie. În primul rând avem această cutie frumoasă din aluminiu. Bun, acum hai să vedem cu accesoriile. Acest accesoriu se numește scală. Pentru a urmări o scândură se poate regla și pentru a merge pe o margine și a urmări o scândură sau orice alt material pe care lucrați. De asemenea, există acest accesoriu care se poate pune aici așa în locul acestei tălpi și se poate regla pentru a forma un cerc sau semicerc. Avem acest accesoriu care se numește masă de șlefuit pentru a șlefui uniform o suprafață. Apoi avem acest accesoriu care se numește capac de protecție. Este o protecție ca și la flex pentru a nu vă sări în ochi obiectele pe care le tăiați, în cazul de față cel mai probabil metal. Și accesoriul de frezare, care practic se folosește în loc de freză. Adică se poate folosi ca o freză pentru a face un anumit model la o anumită adâncime, de asemenea care se poate seta. Așa. Bun. Deci, prima dată să vedem. Aici se poate regla intensitatea. El începe cu 5000 de turații la viteza 1 și merge până la 32.000 de turații în viteza 6. În cartea tehnică veți găsi fiecare viteză cărei turații corespunde. Deci el se poate regla de aici și așa cum îl reglați aici, el așa rămâne. Adică dacă scot bateria și pun înapoi, veți vedea că a rămas exact acolo unde a fost setat și de asemenea pornește în viteza în care a fost setat aici. Deci mai ok decât alte scule de la Parkside care nu au această memorie și nu știi în ce viteză, adică pornește tot timpul în viteza întâia, cum ar fi flexul. Presc, scot, bag, pornesc, tot viteza 2. Ca și idee, la Lidl puteți găsi, sau Kaufland, și aceste accesorii care se potrivesc pentru această freză. Am montat această protecție și acum haideți să montăm dispozitivul de tăiere. Acesta se poate roti după cum avem nevoie. Avem această tablă subțire de la un capac de butoi. Hai să vedem viteza 1. Viteza 2. Okay. Am înlocuit discul și continui. Mergem la maxim. Deja s-a mâncat.
După cum am obișnuit, o să fac o comparație cu o altă freză de genul acesta care are între 5.000 și 23.000 de turații pe minut. Este o priză pe curent, pe 220, dar cu toate că prima oară o testez acum în comparație, este din punct de vedere mult mai slabă și o să vedem treaba asta. Am pus direct pe turația maximă. Asta e tot ce a reușit să facă. Cred că nu are rost să continui cu el, pentru că, zic eu, rezultatul este destul de evident. Haideți să continuăm cu acest accesoriu de șlefuire. Ok, haideți să vedem și freza. Facem un șanț. Foarte multe turații și în această cauză tinde să ardă lemnul. Continuăm cu acest accesoriu. Am văzut aici că nu prea are forță, adică are forță, dar burghiele sunt cele din trusă și sunt frezele și burghiele sunt de proastă calitate. Se poate vedea că a făcut o linie foarte dreaptă. Haideți să încercăm. Am pus freza cu vârf ascuțit ca să meargă mai ușor și am făcut o adâncime mai mică. Am mărit puțin adâncimea. Freza clar se simte foarte puternică, nu a pierdut deloc din putere, indiferent cât de greu a mers. Burghiele, din păcate, nu sunt foarte calitative și nici frezele din trusă.
Momentan asta le-am pentru că nu este o sculă pe care eu să o folosesc foarte des. O să-mi achiziționez niște freze mai de calitate, dar da, nu asta e ideea. Am vrut numai să vă arăt cum funcționează. Un accesoriu pe care am vrut să vi-l arăt este acest mâner, foarte util, pe care îl puteți folosi așa, pentru locurile în care e mai ușor să lucrați în poziția aceasta. Mai aveți și asta agățătoare, pentru a putea agăța unde doriți. Altă chestie, un accesoriu interesant. Dacă doriți să dați un luciu unei piese de metal ruginite, bineînțeles și accesoriu cu această piatră. Aveți și varianta aceasta. Cu șmirglu, pentru șmirglu rotativ. Sau așa cu discuri. Aceste discuri se lipesc cu stick. Baza aceasta fiind din silicon. Baza aceasta fiind din silicon și foarte moale. Simulează foarte bine. Concret vorbind, am vrut să fac această prezentare pentru că am văzut că mai sunt în Kaufland câteva bucăți din stocul vechi din acest model. Am văzut că unele chiar au și, în anumite Kaufland sunt chiar și reduse. Și mi s-a părut că e o achiziție bună ca și preț pentru o sculă care o pot folosi ocazional. În cazul meu chiar o folosi ocazional, de aceea nici prezentarea nu este pe nivelul altor prezentări a altor scule de pe alte canale de YouTube specializate în prezentarea unor scule. Eu am zis să fac o prezentare cât de cât oamenii să-și dea seama cam ce cumpără. O să vă spun că frezele și burghiele și accesoriile din trusă sunt de foarte proastă calitate. Aici ar fi bine, dacă doriți să folosiți mai des scula aceasta, să vă orientați către niște accesorii mai calitative, inclusiv la freze normale cum sunt acestea. Pentru freza normală, acestea sunt pentru freza de mână, adică cea mică de 6 mm diametru. Contează, aceste accesorii sunt de la Hikoki. Au fost în Dedeman undeva la 150 de lei și sunt calitative. În sensul că rezistă la turații mari fără să ardă lemnul și să poți lucra cu ele. Cred că freza de la Bosch pe care o am are chiar 30.000 de turații, dacă nu mă înșel, exact ca și freza aceasta la Parkside. Și în mod normal, acolo se lucrează cu frezele la turații foarte mari. Și în acest caz, cele la Parkside cu siguranță că nu sunt gândite pentru așa ceva. Trebuie să cumpărați o trusă mai serioasă dacă vreți să lucrați ca și freză în lemn, să lucrați în lemn. Eu nu o să fac așa ceva. Probabil șlefuit, aici colo, anumite chestii mai finuțe și nu o să folosesc nici accesoriile pe care le are. Dar am zis că să fac așa o mică prezentare la accesorii ca să vă faceți o idee de cum sunt, cum se folosesc și să vă faceți o idee dacă poate vor fi utile cumva. Eu când le-am văzut am considerat că da, ar putea fi utile, dar dintre accesorii cred că cel mai util îl văd mânerul. Restul nu cred că o să le folosesc vreodată. Asta pentru că, repet, eu nu am de făcut chestii de genul ăsta de finețe și mi se pare că nu mă ajută la absolut nimic. Ce văd eu, iară ca și o chestie faină, este faptul că este pe acumulator și cu toate că este pe acumulator are suficientă forță încât să faci cam ce vrei tu să faci cu ea. Și deși nu am o freză comparativ de bună cu fir, am acea variantă pe care ați văzut-o și
Clar că nu se compară și că e o jucărie față de scula asta. Care și asta e o jucărie față de alte scule, probabil, de la Dremel sau știu eu ce alte firme specializate în freze și accesorii de genul acesta. Dar, repet, pentru o sculă folosită ocazional, 250 de lei, aproximativ 50 de euro cât este ea la noi, poate că merită, poate că nu, fiecare decide. Ok, aceasta a fost prezentarea mea. Vă doresc o zi frumoasă și dați un subscribe dacă vă place canalul meu și clopoțelul pentru a fi notificați când postez. Zi faină!